Scârbau, vine cu aia, vine o că am ceva pregătit pentru tine. Da, zi. E vineri, ai făcut 50.000 pe Instagram ca să te tund eu? Nu am făcut, mai trebuie 1400. Îmi trebuie 1500 cu 1400. Și puțin te mai apreciază lumea. Și prost ești. E loc aici. Te tund. Nu. Cum că nu e? Cum că nu e? Hai că acum îl pun. Uite, de sus nu mi atingi nici. Mă ia așa o leacă pe părți și floaca asta nu mi atingi, da? Da, ui, dar stai niște țească sprizieri, ui. Eu leac, dar cu bigul și ăla ce-ai de gând să faci? Cu bigul îți fac și barba. Auzi, dar după ce mă tunzi tu, îmi dă lumea urmăriri pe Instagram? Da, îți dă o pulă, hai, să te tund. Perfect! Și frumos ești cu? Cum ai zis tu? Susnic și pe părți și atât. Mă, bărbate, dar chiar te pricepi și ghinile ai tunzei? Și frumos și ăla-i scârbau acum. Păi, rog să vă ia vină ăla acum. Să-l vezi pe scârbau și ghinile arată. Scârbau și cap de coi ai.